industriale pentru croasante de la Technostamap. IBA 2023. Digitalizarea gustului. Ce își doresc consumatorii? Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Cu o experiență de peste 40 de ani în sectorul de panificație și patiserie, compania italiană Technostamap oferă în piața de profil liniile industriale Croemat pentru producerea croasantelor. Datorită posibilității de personalizare a fiecărei mașini, se vor putea obține croasante de la 12 grame până la 150 de grame, în funcție de cerințe, ajungându-se la o producție de până la 7000 de bucăți pe oră. Prin unitatea de calibrare se obține un aluat uniform și la grosimea dorită, eliminând eventualele pierderi. Cu masă de bypass, Croemat devine o adevărată linie de panificație. Diferitele role de tăiere oferă posibilitatea de a obține mai multe tipuri de croasante, dar și alte tipuri de produse, iar prin mecanismul de recuperare a resturilor de aluat se diminuează pierderile, recuperarea aluatului fiind simplă și rapidă. Gama de echipamente dezvoltate de Technostamap este distribuită în România de compania Novapan din Brașov. Târgul internațional IBA este cel mai important eveniment expozițional din lume pentru industria de morărit, panificație, patiserie, cofetărie și Horeca. IBA are loc o dată la 3 ani la salonul din München și oferă o platformă unică unde sunt prezentate cele mai recente tendințe și inovații din sectoarele menționate. Amânată din cauza pandemiei, expoziția își va redeschide porțile în perioada 22-26 octombrie 2023. La IBA 2018 au expus peste 1300 de companii, au participat peste 77.000 de vizitatori profesioniști din domeniu, reprezentând aproximativ 170 de țări. Mai multe pe artaalbă.ro. Startup-ul israelian Mamai Technologies, fondat de antreprenorul Yuval Klein, a dezvoltat un algoritm bazat pe inteligență artificială, capabil să definească în mod obiectiv dulceața unui produs alimentar sau a unei băuturi. În urmă cu aproximativ 8 ani, Yuval Klein a început să studieze diferite zaharuri și dulceața lor pentru a dezvolta rețeta perfectă pentru Rosetta, o băutură israeliană preparată din zahăr și migdale, cu un echilibru perfect între gustul amar și cel dulce. Pentru a eficientiza procesul, el a dezvoltat o aplicație special concepută pentru a descrie gustul dulce. Pentru a realiza digitalizarea gustului dulce, startup-ul lui Yuval Klein efectuează teste fizice și chimice pe produse alimentare sau băuturi cu ajutorul echipamentelor de laborator. Pe baza acestor teste se analizează moleculele produselor studiate, iar înțelegerea acestor molecule și a impactului lor asupra gustului și mirosului atunci când sunt combinate permite companiei Mamai să traseze în mod obiectiv profilul de dulceață al acestora. Gustul dulce este doar începutul, promite reprezentantul companiei Mamai. În perioada următoare se dorește dezvoltarea acestor servicii și pentru gustul sărat, amar, acru, umami și kokumi. Continuarea pe artaalbă.ro. Pe măsură ce crește gradul de conștientizare a contribuției industriei alimentare la încălzirea globală, crește și interesul consumatorilor pentru durabilitatea alimentelor achiziționate. Potrivit unui sondaj realizat de agenția Ipsos, 58% dintre europeni consideră că impactul asupra climei este important atunci când cumpără alimente și băuturi, iar 31% dintre aceștia fac deja alegeri durabile atunci când vine vorba de obiceiurile lor de cumpărare. O tendință care câștigă tot mai mult teren este etichetarea amprentei de carbon. Potrivit aceluiași studiu realizat de Ipsos, 76% dintre europeni doresc să vadă pe eticheta amprenta de carbon a produselor, în timp ce 74% cred că companiile din industria alimentară ar trebui să depună eforturi pentru a reduce emisiile în producția lor de alimente. Această tendință este susținută de un alt studiu realizat de FMCG Gurus, care arată că 69% dintre consumatorii europeni caută specificația amprentă de carbon redusă sau fără amprentă de carbon atunci când cumpără produse alimentare și băuturi. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.